Bună, bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. Trebuia să filmez și luni și miercuri, dar n-am mai reușit pentru că am fost la țară și n-am mai avut puterea să și filmez. Am filmat câteva cadre acolo, dar foarte puțin. Dar astăzi vreau să decupez din această revistă pe care mi-a trimis-o Alexandra și am mai găsit în cutia poștală și revista aceasta de la Gero Vital. O să mă uit să văd ce pot să scot și din ea. Și cât am fost la țară am găsit aceste 3 reviste de TV Mania din anii 2000 și din 2006 văd că sunt toate 3. Și vreau să încerc să decupez și din ele să văd ce găsesc. Acum o să văd cât am timp să filmez, dar cam atât vreau să fac astăzi. Am pregătit și forfecuța, așa că să-i dăm bătaie. Din această revistă m-am uitat puțin peste ea, așa că o să încerc să-mi aduc aminte ce mi s-a părut foarte interesant. Aș vrea să decupez mâinile acestea, pentru că o să încep să rup paginile, mi se pare mult mai ușor. Chiar dacă are imaginea asta suprapusă, o să încerc să iau degetul așa cum este, cu forma lui, și eventual o să pun ceva acolo peste această porțiune unde este această doamnă sau unde este acea imagine. Mâine aș vrea să... Mâine se arată că e frumos. Astăzi zice că plouă, dar păi nu știu. Vom vedea, dar mâine aș vrea să merg pe la Castelul Brătienilor și poate să și pictez pe acolo. Pentru că aș vrea să merg. Vroiam să ajung de foarte mult timp, așa că n-am mai fost, cred că de când eram în liceu. Deci sunt 20 și ceva de ani. Și sunt curioasă cum mai este acolo. Pe marginea cealaltă, pe partea cealaltă, cred că așa ar veni degetul. Pe partea cealaltă o să decupez ce îmi rămâne și imaginile care mi se pare interesante și care rămân intacte. Porțiunea aceasta o să o decupez când o să folosesc imaginea, pentru că altfel o să se rupă chestiile astea aici. Și așa arată. O să pun imaginile mari într-o parte și imaginile mici în altă parte. Chestia asta nu știu dacă mai pot folosi. Îmi plac și imaginile astea și o să le tai așa și o să văd ce folosesc atunci când fac colajul. Și cred că o să tai și pe fata aceasta. Și vedem atunci. Și de aici mai am ceva. Mai am chestia asta pe care o să o folosesc ca și background. Și am peștele acesta. Nu trebuie să omitem absolut nimic. Și mai am cifrele acestea. Adevărul că în colaje cifrele dau foarte bine. Așa că o să le decupez și pe ele.
Acum cuvintele sunt în ungurește, deci nu ne prea ajută pe noi cu mare lucru, dar dacă găsești ceva în engleză o să decupez. Aș putea să decupez pentru litere, da, prea complicat, așa că nu. Eventual dacă o să găsesc niște litere frumoase, o să decupez atunci. Ok. La țară am mai găsit o carte de geografie din aceea veche. Litera asta cu P m-ar ajuta. Și mă gândesc să o decupez și pe aceea, dar în alt video. Literele le pun în altă parte și atât ne-a rămas din acea pagină. Nu foarte mult. Pe spate. Îmi place cum arată sticla aceasta. Și o să decupez sticla și pe spate rămân imaginile acestea intacte, așa că o să le decupez pe acelea. Și aici am litere, destul de multe, sper că și vedeți. Și vreau să decupez și imaginile acestea și cifrele. Oh, ce-am făcut? Imagine tot așa o să le pun separat, aceste imagini dreptunghiulare, și nu o să tai cifrele, o să le las pe ele pentru că încă nu știu ce voi face cu ele și cum le voi folosi, așa că o să le las așa. Și pe partea cealaltă am imaginile intacte. O să decupez întâi imaginile. Apoi o să tai litera aceasta A. O să pun la litere aici. Și apoi o să tai aceste cuvinte și astea tot la litere și o să le decupez atunci când o să am nevoie de literele respective. De pe această pagină îmi mai place background-ul acesta și cred că o să tai așa și o să văd atunci când o să am nevoie de el. Și o să tai și chestia asta cu sfertul acesta de roată, de bicicletă, așa, tot pentru background. Acestea le pun deoparte. Și din pagină mi-a rămas chestia asta pe care o să o arunc, că nu mai am ce decupa din ea. Deci doar atât a rămas din aceste pagini. Mă gândesc că poate
cu aceste imagini, într-una din zile o să fac și 1-2 colaje. Mă gândesc că, nu știu dacă am ceva imagini mari, dar o să văd ce găsesc în revistă. Însă tot o să folosesc și altceva, nu numai imagini. Și nu mi-am adus foarte multe lucruri pentru colaje, așa că va trebui să folosesc ce am. Am această pagină și aici este această coroniță. Asta este de Paște, mi se pare mai mult. Aici îți spune și cum se face. Îți dă exact pașii. Așa că pagina asta o să o păstrez pentru că am mai găsit în Casa și Grădina câteva imagini de genul acesta în care ți se arată cum se fac diverse proiecte, așa că o să o țin pagina aceasta. Dar asta mă gândesc dacă vreau să folosesc imaginile acestea. N-am decât 2 imagini așa pe care le-aș putea folosi, însă îmi place imaginea de ansamblu așa, deci pe aceasta o să o păstrez așa intactă. Și poate o să fac ceva pe ea. O să tai chestia asta. Așa că 2 pagini le-am rezolvat. Aici, așa aici îți dă cum se fac diverse chestii. Cum se fac chestiile astea cu mărgeluțe. Dar cine are răbdare? Însă poate că o să o păstrez. Pentru că nu se știe niciodată. Deci tot așa o să păstrez imaginea intactă și o să văd apoi. Această pagină și aici îți dă cum să faci diverse chestii. Dar nu cred că mai vreau să fac. Așa că o să decupez imaginile acestea 3 și o să păstrez ce îmi rămâne ca și background. Am decupat și ultimul peștișor. Știu că se mai vede că nu am lumină deloc aici. Și porțiunea asta o să o țin pentru background și nu mă deranjează că scrie aici, pentru că oricum o să acopăr imaginea asta. De aici o să decupez floricelele acestea și chestiile astea, dar o să decupez numai imaginile fără lănțișoarele acestea. Și pe spate oricum nu mai trebuie mare lucru, eventual o să decupez cifrele și cam atât. Okay. Și cred că o să decupez și background-ul acesta. Îmi place așa cum arată. Să încerc să tai cât de apropiat pot.
Și atât a mai rămas din toată pagina aceea, n-am mai reușit să salvez decât o cifră, dar asta este. Și aici, tot așa, o să decupez astea și îmi plac imaginile acestea, așa că o să decupez astea și eventual și cifrele și mai vedem apoi. Dar deocamdată o să decupez chestiile astea. Pentru a decupa ușor imaginile, foarfeca se ține fixă și se mișcă doar imaginea. Și cum am avut aici, zona aceasta, nu știu cât se vede, dar am decupat-o, nu am decupat drept, am mișcat hârtia foarte des ca să iasă așa un fel de valuri. Și asta este cea mai ușoară metodă de a decupa și de a decupa marginile cât mai bine. Foarfeca se ține fixă și se mișcă hârtia în funcție de ce vrem să decupăm. În toată pagina aceea mi-a mai rămas imaginea aceasta și m-am gândit că o să o decupez și pe ea, pentru că aș putea să o folosesc și în jurnalul meu, atunci când scriu că am lucrat câte ceva sau am făcut ceva craft, așa că o să o pun aici la imagini și atât ne-a rămas din acea pagină, după cum vedeți, nu foarte mult, deci decupăm până când nu mai rămâne aproape nimic să folosim. Această imagine o să o țin intactă pentru că îmi place coronița aceasta. Și chiar dacă are chestiile astea pe lângă ea, o să văd cu ce le acopăr. Și imaginea aceasta tot așa o țin intactă pentru că îmi plac și florile, vaza cu flori și aparatul acesta vintage de fotografiat. Așa că o să încerc să rup pagina cât mai bine. Am reușit. Oricum, marginea aceasta o să o tai cu acea ghilotină pe care o am. Aici, sincer, îmi place imaginea aceasta. Nu știu cât vedeți, sper că vedeți. Îmi place imaginea aceasta și pe aceasta aș vrea să o decupez, însă mi se pare interesant interesanți pașii aceștia de a face această frunză imensă și mă gândesc că o să decupez
de pe această pagină și o să văd ce mai rămâne. Se pare interesant cum se fac aceste flori. Și sincer nu cred că aș avea răbdarea, dar poate încercăm vreodată, nu se știe niciodată. Niciodată să nu zici niciodată, că nu știi când ajungi să le faci. Această imagine să o decupez separat și o să o pun aici la imagini și astea o să le pun cu paginile acelea din care am hotărât să iau diverse chestii. Aici mai am literele acestea și pe parte și pe alta. Dar cred că nu o să pot să iau decât dintr-o parte. Se tot întrerupe veioza și nu o pot folosi. Aceste o să decupez cuvintele așa cum sunt și când o să am nevoie de litere o să le folosesc și o să mai tai și cifrele acestea și am folosit aproape tot din această pagină. Nu cred că scrisul ăsta nu o să-l mai țin pentru că oricum nu mă mai ajută cu nimic. Pagina aceasta o să o păstrez așa. Vroiam să tai de pe imagini de aici, dar m-am răzgândit când am văzut imaginea aceasta și îmi place foarte mult că are un vibe așa de vară și tot o să fac un colaj, o să vedem ce anume. Aici îți arată cum se pictează o chestie din asta, dar sincer nu prea mă interesează. Așa că o să păstrez tot imaginea aceasta și de aici cred că o să decupez paharul acesta și cam atât și eventual literele astea mediteranean și atât. Mediteran sau ceva de genul. Și o să văd ce mai rămâne aici, cifre și cam atât. Atât mi-a mai rămas din toată acea pagină. O să vă arăt și ce am decupat. Acestea ca și background-uri și ca și acele bucăți de hârtie pe care le mai folosesc tot așa, ori la background, ori când fac diverse țesături din aceea de hârtie. Am hotărât că aceste imagini nu vreau să le arunc, ci vreau să le pun acolo la bucățile acelea pe care le am pentru inspirație, că nu se știe niciodată când voi vrea să pictez pe ceva porțelan. Acest cuvânt, cifrele, paharul cu vin sau ce este și această imagine care e versiunea mai mică a acelei imagini pe care am decupat-o mari. Din această imagine sigur vreau să păstrez chestia asta și asta, așa că ceea ce va rămâne aici o să decupez după ce decupez imaginile acestea două. Și văd că fata aceasta o am aici, poate va rămâne intactă sau nu. Din păcate nu. Și atunci mă gândesc dacă vreau să păstrez imaginea asta sau fata. Și am 1, 2, 3, 4, 5 imagini în locul uneia singure. 6 aș avea. Ok.
Atunci o să decupez doar această imagine și în locul acesteia singure o să decupez imaginile acestea. Din tot acea pagină doar atât mi-a mai rămas. După cum vedeți, încerc să maximizez tot ce pot lua dintr-o pagină. O să vă și arăt ce am decupat. Ca și imagine am decupat sticla aceasta de, nu știu ce, cred că șampon ceva, aceste lămâi din ceramică. Am decupat fata. Aceste litere. Poate o să le folosesc. Ca și background am decupat porțiunea aceasta de lămâie. Am decupat această imagine și chiar dacă nu este dreaptă, o să o folosesc poate ca și background. Am decupat această pătură, această tavă, acest papuc, toate aceste cifre și această imagine cu pensule. Aici avem din nou această imagine cu sticla și aici ne arată cum să facem chestia asta, dar cred că voi folosi această imagine, chiar dacă are pe mijloc scrisul acesta, o să văd cu ce îl pot acoperi. Aici iară este această imagine și cred că o să o folosesc întreagă. Și o să văd ce mai iau din toată această imagine, că aceasta nu știu dacă am la ce să o folosesc, dar mai mult îmi place imaginea aceasta. Și am și ceva cifre din nou. Aici pot să iau aceste litere pe care le voi decupa apoi când le voi folosi și o să văd ce îmi rămâne ca și background după ce voi decupa imaginea. Atât mi-a mai rămas din pagină. Am hotărât că toată chestia asta nu o să o decupez și o să văd dacă cumva o să folosesc imaginile astea ca și background. Iar am folosit această bucată care mi-a rămas tot așa pentru background sau orice altceva. Aici nu am mai tăiat cifrele pentru că mi-a plăcut imaginea aceasta tot ca și background și aceasta cu sticla. Imaginea aceasta o să o folosesc tot așa ca și imagine mare. De aici de pe spate nu îmi trebuie să tai nimic. Așa că mai mult mă ajută chestia asta. Poate o să decupez doar banca sau o să văd ce idei îmi vin atunci când fac. Aici, pe de altă parte, sunt foarte multe imagini pe care vreau să le folosesc. Chestia asta, peștele, acest coș, peștele acesta și acesta. Toate imaginile acestea pe care le pot decupa. Și o să renunț la această imagine de ansamblu pentru că de aici voi obține mult mai multe imagini. Întotdeauna când alegeți imaginile pe care, adică paginile pe care le doriți, trebuie să vă gândiți câte imagini pot să obțin de pe această pagină și câte de pe aceasta. Deși, nu, adică puteam să folosesc acest background, mai mult o să mă ajute toate aceste decupaje. Așa că o să decupez acele imagini. De aici cred că o să folosesc această imagine, cifrele și poate imaginile astea la acele imagini pe care le-am folosit ca și inspirație. De câte ori pot să zic imagini într-o singură propoziție. Și o să văd ce mai rămâne pe aici. Iar aceasta o să o folosesc ca și background, indiferent
ce este pe spate pentru că îmi place foarte mult și mă gândesc că aș putea să fac următorul colaj cu această imagine. Vedeți că s-a întunecat afară, deși e numai ora 6, dar cred că vine o furtună. Sper că vedeți că am aprins o veioză din asta, cea care mergea pentru filma nu mai merge. Acestea sunt imaginile pe care le-am decupat. Nu știu cum să fac să vedeți. Acesta cred că o să-l țin ca și background, pentru că nu o să mă ajute prea mult. Peștișorii aceștia mi-au plăcut foarte mult și sunt 4. Aceștia 3 și celălalt. Mă gândesc să-i pun pe un carton și să îi lipesc pe o hârtie când o să fac colajul. Acesta ca și background. Nu am tăiat tot părțile acestea albe, le-am lăsat și o să le decupez când o să fac colajul. Acesta este peștele și am lăsat și porțiunea aceasta mică pentru că oricum poate o să pun ceva deasupra. Acesta este alt pește. Sincer îmi plac foarte mult imaginile. Nici aici n-am decupat tot în ideea că o să fac atunci când o să le decupez când o să fac colajul. Acestea două. Foarte multe litere din acestea. Cuvinte din care pot să decupez litere. Acesta tot așa ca și background și acesta. Aceste, nu știu ce sunt, cutii în care sunt pixuri. Chestia asta o să o pun la imaginile acelea pe care le-am pentru inspirație și această imagine cu pești și toate aceste, și peștele acesta l-am mai decupat. Și restul sunt doar cifre. Sincer, ajunsesem de nu mai aveam cifre și litere și mai mult iarna decupez când stau să mă uit la film, așa că vara nu prea apuc să decupez seara, că seara se întunecă destul de târziu și prefer să fac alte lucruri. Aici în mijloc este această hârtie pe care sunt diverse imagini pentru stenciluri, mă gândesc că le-aș putea folosi ca și stenciluri, dar o să copiez fiecare imagine din aceasta pe o hârtie din aceea de calc, pentru că dacă le decupez o să pierd din pagina a doua și așa o să decupez, o să copiez fiecare imagine și o să le decupez apoi din carton, dar asta va rămâne pe viitor. Aici nu știu ce să zic, ce voi folosi. Îmi plac chestiile astea care sunt așa cu ațe și aici mă deranjează scrisul acesta, așa că mă gândesc că o să tai porțiunea aceasta, o să decupez cred că o să decupez totuși și marginile acestea și ce rămâne o să văd imaginea. Aici acestea 3 imagini și pe partea asta parcă mai mult îmi place chestia asta. Acum depinde de gusturi fiecăruia ce îi place și
cam ce folosește în colaj. Oricum, imaginile acestea micuțe așa, eu le folosesc ori în jurnal, când, de exemplu, scriu că am fost undeva la o petrecere sau undeva la țară sau eu știu, sau ca și background pentru imaginile acestea micuțe. Așa că, indiferent ce voi alege, voi folosi ca și background. De aici o să folosesc imaginile astea. Îmi plac chestiile astea cu ațele acestea și floarea aceasta. Dar am și aici pe spate, de aia zic, am și aici pe spate chestiile astea așa desenate. Și o să văd dacă și aici vine exact cizmele astea. O să văd ce o să decupez din ele. Aici îmi place imaginea aceasta și nu are decât porțiunea aceasta de scris. Deci, indiferent ce e pe partea asta, o să folosesc imaginea. Aici la fel aș putea să folosesc imaginea aceasta mare. Chiar dacă aici sunt mai multe chestii, oricum nu o să fac, așa că o să păstrez imaginea. Iar aici arată cum să faci o astfel de plamă, dar nu cred că voi folosi decât partea aceasta. Imaginea aceasta o să o decupez și eventual litere și cifre. Aici aș tăia chestia asta. Nu știu deloc ce să folosesc de aici. Mă gândesc să decupez astea 5 clește din acestea cu cap de floare și eventual imaginea asta. De aici nu cred că am ce să decupez. Eventual câteva litere. Penele acesta nu mă ajută cu nimic. Trebuie să mă decid dacă decupez zona asta sau asta. Dar cred că voi decupa chestia asta. Aici la fel. Decupez chestia asta și poate și porțiunea aceasta și văd ce o să mai decupez de aici. O să decupez de pe pagina aceasta toate imaginile și poate și zona aceasta cu al negru, tot așa pentru background și cifre și cuvinte pentru litere. Aici nu știu dacă voi decupa ceva. O să văd. Și nici de aici nu știu dacă voi decupa. Dacă nu, cumva voi decupa chestia asta pentru background și eventual rochia aceasta sau o să văd. Aici zona asta. Aici aș decupa chestiile astea, câteva din ele și de pe partea cealaltă ce voi vedea ce mai păstrez, eventual și chestia asta. Da. Și de aici nu mă ajută cu nimic pentru că o să-i tai mâna aici dacă tai imaginea. Deci de pe partea aceea nu mă ajută cu nimic, însă o să decupez toate imaginile acestea, că sunt așa de vară. Aici cred că o să decupez tot cartoful acesta cu
ce chestii sunt pe aici. Și o să văd ce doamne mai rămân și le voi decupa. Aici la fel sunt mâncăruri. O să decupez doar chestiile astea două, frigăruile acelea. Și de aici cred că o să decupez imaginea aceasta. Și aici, din păcate, s-a rupt. Deci cam atât. Aici cred că o să decupez imaginea aceasta și eventual o să o tai și poate o să o pun tot așa ca fundal. Aici îmi place pagina aceasta, așa că o să o păstrez ca și background. Aici rebus, nu știu dacă voi tăia ceva de aici. Eventual, nu știu ce voi face. Iar de pe această copertă, poate voi tăia iar imaginea aceasta. Eventual și partea asta, cuvintele. Nu știu dacă voi tăia aici ceva sau voi tăia toată imaginea și eventual o voi pune ca și background. Și aici poate o să tai toată chestia asta, așa. Cred că așa și fac. Așa că o să mă apuc să le decupez pe acestea. Sincer, îmi ia foarte mult să le decupez. Și apoi o să vă arăt ce am tăiat din toate aceste pagini. O să decupez până la urmă. Am numărat aici, sunt 3 imagini pe această pagină, iar pe partea aceasta sunt 4. Așa că o să decupez acestea pentru că o să obțin o imagine în plus. Și eventual o să mai obțin și ceva de aici pentru background.
Am reușit să termin, cred că vreo 2 ore mi-au luat să tai toate chestiile astea. Sincer, n-am reușit să decupez chiar tot. O să fac o parte și cred că o să iau și chestia asta și o să fac un alt grup de astfel de imagini pe care să le decupez când o să am timp. Am luat acest cod de bare pe care de obicei îl folosesc tot la background-uri. Această imagine cu acea sticlă am decupat până la urmă de pe copertă chestia asta, însă o să văd unde o să o folosesc, cred că mai degrabă la background-uri. Din ce mi-a rămas am decupat și inimioara aceasta, tot aici. Acesta este tot pentru background. Litere. Această imagine, cifra 78. Coperta aceasta pe spate am lăsat-o toată pentru că încă nu știu la ce o să o folosesc și o să văd apoi dacă voi reuși să decupez câteva porțiuni din acestea, dar încă nu știu ce o să fac. Imaginea aceasta, iar am decupat-o. Aceasta, care era pe spate cu rebusul. Și asta cred că tot la background sau o las acolo, că nu se știe. Am decupat aceste părți din rebus și pe acestea o să le folosesc tot la background. Kiss, tot aici la litere. Acesta cu dragonul pe care o să-l folosesc, cred, în jurnalul acela cu filme. Imaginea aceasta. Această imagine, tot de pe spate, am găsit-o. Asta, sincer, cred că aici la background. Foarte multe cifre am găsit. Această imagine, care o voi folosi, cred că tot ca și background sau ceva. Până la urmă am decupat o mică porțiune din imaginea aceea care era ruptă. Aceasta, aici. N-am mai decupat aceste frigărui, am decupat întreaga imagine. Aceste fete le-am lăsat așa și o să le decupez când o să am timp. După cum ați văzut, am decupat titai cartoful. Acesta tot pentru background. Aceste imagini literă. Imagini cu marea. Mă gândesc să fac un masterboard și cred că o să folosesc imaginile acestea. Nici acesta n-am mai reușit să o decupez. O să o decupez o altă dată. Acestea tot background. Ca și background. Nici acesta n-am decupat. Și asta ca și background. Imagine. Acesta pentru litere. Mi-au plăcut imaginile acestea alb-negru când am decupat rochița aceasta și mă gândesc să le folosesc când fac colaje alb-negru sau ce știu, poate fac vreodată ceva desenat și voi avea nevoie de ele. Acesta pentru background. Căpșunile, nici pe aceea le-am decupat. Am decupat până la urmă porțiunea aceasta, pe care tot așa o să o folosesc ca și background. Tot așa imagine pentru masterboard. Aceasta iară pentru alb-negru. Asta cred că aici la imagini. Aceasta tot pentru background. Era pe partea asta unde am zis că o să decupez imaginea aceasta, dar m-am răzgândit când am văzut cum arată. Tot imagini pentru masterboard. Nici pe acesta n-am mai reușit să-l mai decupez.
Până la urmă, chestiile astea o să le las așa ca și mini-imagini, tot așa voi face ceva. Și imaginea aceasta, cred că tot pentru decupat, încă nu știu. O să o las aici, să vedem. Aceasta e o imagine cu animăluțe. Am decupat și zebrele acelea. Litere. Iar background l-am decupat pe nenea asta, încă nu știu la ce o să-l folosesc, am zis că poate vreodată voi avea nevoie de el. Aici sunt cifre și litere. Am decupat, asta tot pentru background, am decupat aceste 4 flori pe clește și poate, sau 5 câte sunt, poate o să le folosesc. Aici în mijloc n-am decupat pentru că dacă nu le folosesc prea curând o să se rupă când o să intre una între alta, o imagine între alta și nu vreau. Acesta pentru background, soarele acesta, am zis că poate îl voi folosi în jurnal. Am decupat metru acela, imaginea aceasta, iar aici background, pepenele, tot așa am zis că poate îl voi folosi în jurnal, aici pentru litere, toate aceste cifre, acum o să am cifre, această imagine, aici am decupat o mulțime de chestii, acestea două ațe și toate imaginile astea, asta tot pentru background, toate imaginile astea sunt ca și background. Asta n-am mai decupat, această imagine. Mă gândesc că le voi, astea de fapt, am toate ca și background-uri. Imagine, litere, acest trandafiraș, 2025, iar literă, iar această imagine care va trebui să o mai decupez. Am decupat acest trandafir, asta pentru background, de fapt o pun la imagini că acesta tot așa pentru background, tot pentru background. Aici, partea asta unde vin background, sunt și imagini din care nu prea mai înțelegi mare lucru, așa că vor merge suprapuse în fac vreun masterboard ceva. Aceste imagini. Chestia asta n-am mai decupat-o, ci o să o pun aici la imagini decupate pentru că încă nu știu la ce o să folosesc. După ce am decupat asta mi-am dat seama că poate o să am nevoie și de verdele acela. Și această imagine, care încă nu știu cum o voi folosi, așa că va fi la imagini mari. Vreau să fac această revistă Gero Vital pentru că am văzut că are niște chestii cu scoici și mare și așa și poate într-una din zile o să fac un colaj cu așa ceva. Și mi-a plăcut imaginea aceasta, așa că această copertă, da, o să o păstrez și mă gândeam să intervin cu ea, peste ea cu acrilic, pentru că îmi place imaginea și apoi eventual o să văd ce mai fac la ea. Dar mi-a plăcut foarte mult. Aici nu cred că voi mai lua ceva, eventual nu știu, eventual gura și ochii, dar nu știu care îmi plac cel mai mult. Cred că totuși voi rămâne la imaginea aceasta. Și
voi decupa ca și background acest verde și eventual fata o să o decupez, o să-i decupez numai ochii, că poate voi folosi și gura. Poate fac ceva imagini suprarealiste și voi folosi ochii și gura. Și în rest, cred că voi folosi partea aceasta ca și background. Pentru că oricum nu se înțelege mare lucru din ea separat. Și partea aceasta. Încercăm să folosim cam totul și să ne rămână mai puțin de aruncat. O să decupez și ochii fetei astea pentru că au rămas intacti. Ok. Și restul arunc. Atât arunc din toată pagina. Aici o să decupez literele. Cred că va fi acest videoclip foarte mare, foarte lung, dar ținând cont că nu am mai filmat săptămâna aceasta, este ok. Mâine sper să fie frumos și să pot merge la castelul acela al Brătienilor. Pentru că acum a plouat, dar n-a fost nu știu ce vijelie față de cum a fost în Sibiu. A fost dezastru, sper că rândunelele mele sunt ok și că s-a întâmplat nimic cu ele. Că a fost o mare vijelie pe acolo, din câte am înțeles, așa că sper să fie ok. Știu dacă voi mai decupa ceva, că în rest nu mă mai interesează absolut nimic. Această pagină, eventual literele, și cred că atât. Aici îmi place citatul acesta: schimbarea începe cu tine. Și mie mi se pare un clișeu, dar mă rog, îmi place citatul oricum. Așa că o să-l decupez. Și e destul de mare de pus în jurnal, dar nu mai contează. Pe partea cealaltă să decupez Miu. Ok. Deși sunt foarte mari chestiile astea. Tai și literele acestea, că nu știu când îmi vor folosi. Așa că asta e tăiat. Nu mai putem folosi nimic de aici. Ok. Îmi place imaginea asta cu frunză mai mult și o să văd ce îmi rămâne pe partea cealaltă.
Din revista asta nu știu dacă o să decupez, eventual o să decupez în mare cu voi ca să nu dureze videoclipul foarte mult și o să le decupez separat altă dată. Background. Iar background. Și aici background. Așa, și chestia asta nu cred că o voi folosi. Să aruncăm. De aici îmi place frunza aceasta cu această cremă. Îmi place cum dă așa ca un vibe de culoare. Îmi place și chestia asta. Toate astea îmi aduc așa aminte de culori, chiar dacă sunt creme. Așa că de cele mai multe ori le decupez din reviste. Și cam atât. Pe partea aceasta avem așa și pe partea asta aici. Sincer îmi place imaginea asta foarte mult. Și chiar dacă are scrisul ăsta o să văd cum îl acopăr și o să folosesc ca și pagina pe care să pun diverse colaje. Aici nu-mi place nimic. Îmi place iar pata asta de culoare aici. Ok. O să decupez și rujul acesta. Că nu știu când îmi va folosi. Ok. Deci atât. Aici văd că sunt foarte multe citate. Opa. Îmi plăcea chestia asta, cum e. Dar îmi plac mai mult citate și găsesc destul de greu citatele, așa că o să decupez citatele. Ok. Lumea ta vibrează în și o să decupez doar atât. Ok. Mă grăbesc și... Ok. Mai am semnul ăsta de la TikTok pe care îl voi decupa. O să decupez trenduri. Sper că vedeți că mă uita că trebuie să mai și filmez pe aici. Trenduri și pe TikTok. Ok. O să decupez chestia asta pentru background. Cred că și așa.
Ok. Aici tot pentru background. Și cred că, bă, nu, mai pot salva și chestia asta. Și așa. Încerc să scot cât mai mult cât mai multe bucăți din acestea, pentru că poate îmi vor folosi la un moment dat. Știu că am avut nevoie de bucăți din acestea de negru și nu am avut. Ok, această imagine. Oricum nu sunt foarte multe în revistele acestea, dar cred că de aici doar cifrele acestea le. Și dacă... Oh, nu, ok. Credeam că sunt una pe spatele celelalte, dar nu. Și atât de aici. De asta am și vrut să decupez această revistă cu voi, că nu sunt multe lucruri de decupat. Acum aici îmi place tantia asta cum e așa happy. Încă nu știu dacă o să o decupez, deși aș putea să o decupez. Ok, și aici voi decupa litera, cifra 3. Ok. Gata. De aici să decupez imaginea asta. Am vorbit în videoclipul ăsta cât n-am vorbit în toate videoclipurile. Și cred că atât. Aici nu mai avem ce decupa. Aici o să decupez frunza și castraveții aceștia și pe fata asta. Îmi place cum arată și poate o pun pe ceva. Ok. Aici aceste două litere. Ok. Și atât. Aici. Aici văzusem aceste scoici, dar văd că sunt, nu sunt întregi. Așa că o să o decupez pe aceasta. Și îmi place mâna asta, dar o să o decupez întreg și, cu toată imaginea și o să văd la ce o să o folosesc. Și această scoică, chiar dacă nu este întreagă, mă gândesc că poate să o folosesc la ceva.
Îmi place citatul ăsta. Traversează cu bine cel mai complex moment din evoluția ta. Și restul, cred că o să le decupez ce nu s-a rupt, ca și litere. De exemplu, acestea. Deși sunt cam mari și nu știu dacă le voi folosi, dar bine să le ai, că nu știi când faci vreun colaj pe care pui o literă sau ceva care să te ajute. Ok. În rest, decupez și chestia asta. Ok. Atât. Aici. Aici o să decupez lotusul acesta. Fata aceasta care stă poziția asta de meditație. Și acest margine pe care pot să o folosesc ca și background. Ok. În rest nu mai decupez nimic. Ne ajunge. Și așa am tăiat o mulțime de chestii. O să, de aici nu-mi trebuie nimic, dar de aici o să decupez chestia asta pentru background. Am folosit o dată foarte mult background albastru, cred că la țesătura aceea, și știu că a rămas fără. Așa că acum o să-mi refac stocul. Secretul unei veri perfecte. Să folosesc și asta ca și citat. Toate o să păstrez asta pentru litere. Nu mai folosesc nimic, așa am destule. Aici mi-a plăcut fetița aceasta și o să o decupez și o să o păstrez ca și imagine, pentru că o să decupez apoi toată chestia asta. Aici la fel. O să decupez doar porțiunea aceasta, pentru că vreau să decupez doar cădița. De aici o să decupez vanilia aceasta. Ok. Frumos are o fetița asta, da? Nu știu dacă o să o folosesc. Nu prea folosesc copii în colaje, că nu. Cam atât. Iar
să decupez imaginea asta și acolo. O să decupez chestia asta cu nou. Acum fiecare decupează ce dorește, dar sunt chestii pe care le folosesc și în jurnale, nu numai în colaje. Background. Am acum la background separat și mă gândesc că ar da bine pentru background și chestia asta cu aceste șampoane și geluri de duș și săpunuri și ce mai sunt. Cred că ar fi un background frumos. Și partea asta. Ok. Așa. Am făcut dita stiva de hârtii pe care trebuie să le arunc. Acestea sunt toate decupajele pe care le-am făcut, background-uri de decupat, imagini, litere citate, cifre, aici ceea ce am decupat deja, inclusiv mâna aceasta, această imagine și toate aceste pagini de background. De pe această pagină o să decupez ca și background chestia asta. Îmi place cum stă copilașul aici și mă gândesc să îl pun să stea pe ceva. Ok. Și restul o să folosesc ca și background. Ok. Așa, aici. Aici vreau să decupez norișorii aceștia, pentru că îmi place foarte mult cum arată. Ok. Și aici. Tot ca și background, o să văd cât folosesc din el. Și atât. Mă gândeam dacă să folosesc asta sau nu. Eventual chestia asta ca și background. Asta nu o folosesc deloc. Aici o să
decupez câteva chestii. Acesta. Creionul acesta. Iar rujul. Ok. Cifre. Opa. Aici o să decupez ochii. Și gura. Și porțiunea aceasta o să o pun ca și background. Ok. Cam atât. Partea asta nu nimic. Nu sper că nu mai mult, că mai am răbdare. Place chestia asta cu ADN-ul, tot așa ca și background. Citatul acesta. Ai grijă de natură așa cum ai grijă de tine. Ok. În rest, nu mai trebuie nimic. Să decupez semnul acesta de reciclare cu verde. Poate o să-l folosesc vreodată în vreun colaj. În rest, nimic. O să păstrez fata aceasta pentru că îmi place cum arată și mă gândesc că aș putea să adaug anumite, eu știu, chestii de hobby sau pasiuni pe care le-ar putea avea, care o fac atât de fericită. O să vedem dacă îmi mai aduc aminte când voi face colajul. Îmi place imaginea asta, o să o decupez. Și cred că am reușit să păstrez, să mă uit să văd de... nu. Vreau să păstrez cuvintele, dar din păcate nu. Pe partea asta nu mai trebuie nimic. Am foarte multe chestii și decupaje. De aici nimic. De aici nimic. N-are rost să mai... Opa. Am intrat cu imagini de aici. Scuze.
Aici îmi place citatul acesta, plin de viață la fel ca tine. Ok. Să decupez și chestia asta ca și background. Și partea asta. Ok. Și partea asta că e cu gri. Decupez și imaginea asta. Atât. Iată aici. Decupez asta cu must have. Gândesc că aș putea să folosesc la vision board-ul acela. Ok. Iar restul, toată porțiunea aceasta o să o folosesc ca și background. Și cred că și porțiunea aceasta. Și aici, pe spate, n-am nimic care să mă ajute, dar o să decupez asta cu must be, cuvintele acestea două. Ok. Și iar must have acesta. Ok. Și aici. Așa, și pe spate cred că partea aceasta pentru background. Chiar dacă sunt mai groase coperțile, tot sunt ok de folosit. Multă lume nu folosește coperțile, dar eu le folosesc. Deci cam atât a rămas din revista mea. 3 pagini întregi și restul decupate. A durat videoclipul vreo 6 ore. O să văd cât durează la editat. În timpul ăsta am fost vreo oră și plecată să-mi iau hardul de la vechiul calculator, care, bineînțeles, în Sibiu, fiind fluctuații de energie de curent electric, s-a ars. Și calculator, și televizor, și veioze, a fost o minune. Și am fost să-mi recuperez datele de pe calculator, dar cred că a durat vreo o oră maxim. În rest, tot timpul numai am decupat și am tăiat. Doar 2 reviste. Mă așteptam să fac mai mult, dar asta este. Au fost revistele foarte mari, cel puțin aceea de la Alexandra. Destul de mari, nu știu exact câte pagini a avut, trebuia să mă fi uitat înainte. Dar, oricum, sunt mulțumită că am decupat foarte multe lucruri. Și acum o să mă apuc să le aranjez în dosarul acela pe care l-am cu
imagini decupate și mâine sper să fie frumos să pot să merg la castelul acela al brătienilor și poate să și desenăm pe acolo, dar o să văd în funcție de cum va fi vremea, pentru că acum e 7 sau 8 seara și deja beznă, că e furtună afară. Sper să nu fie atât de grav ca în alte părți. Și mi-au mai rămas paginile acestea, sper să nu le uit pe aici, ca să le copiez pe calc și să le trec pe carton. Da, sau eventual cu un indigo să le copiez. Cred că mai degrabă. Da. Dar asta când voi ajunge la Sibiu, că acum nu. Nu am nici carton și nici timpul necesar pentru așa ceva. Da, sper că v-a plăcut videoclipul. Dacă v-a plăcut, dați un like, un subscribe la canal, să ajungă videoclipurile mele și la alte persoane cărora le place acest gen de videoclipuri. Și noi ne vedem data viitoare, care sincer nu știu când va fi. Sper să reușesc mâine să ajung la castelul brătienilor, dacă nu asta este. Dar noi ne vedem data viitoare.